Ai picat una bună. Unde mergi? Unde merge Mumu? Hai, unde merge Mumu? Unde pleacă Mumu? Unde fugi Mumu? Ce? De ce ai crezut că fac? Debri. N-ai de acolo, că nu văd ce faci acolo. Ok. Hai, prinde mingea. Prinde mingea. Te arunc? Hai, prinde mingea. Hai-de mingea, mă. Hai-de mingea. Hai-de mingea. Hai-de mingea. Hai-de mingea aici. Dă mingea, te rog. Dă mingea. Nu mă pot să fug după tine acum. Hai aici. Hai, Mumu. Mumu. Hai de mingea. Dă mingea tu. Hai de mingea. Hai, Mumu. Dă mingea să arunc tu. Hai înapoi. Hai aici. Hai de mingea aici. Hai de mingea. Hai că nu ți-o iau. Hai de mingea. Hai de mingea. Mumu, hai de mingea. Treci tu de aici. Treci. Dă mingea. Mama. Hai de mingea. Hai de mingea. Hai de mingea. Hai de mingea. Dă drumul. Dă drumul. Ah! Au! Get it! Au! Dă mingea. Dă mingea. Dă mingea.